Astăzi o să vă arătăm Apocalipsa, episodul 1. Voi intra cu Vlad și Gabi. Ba o să te lase. Gabi nu mai vorbi și taci din gură. Da. Haideți să începem, oameni buni. Herobrine. Unde ești, Vlad? Am niște... Cine e ăsta? Gabi. Urmați-mă. Uitați, Am sens. și tu numele meu. Acesta este personajul este junior 1, 2, 3, 4. What? Herobrine! Lasă-mă, și eu, dar chiar sunt Herobrine. Da, tu care stai pe loc. Bine. Păi după cum vreau. Vino puțin. Hai, iar tu. Eu doar îmi fac un crafting table. Am pupat. Bine. După vedeți. A venit după tine? Vlade, e mama ta? Nu? Ah, bine. Ce? Da. Bine. O să continuăm. Gabi. Unde? Gabi. Herobrine, unde ești? Ce? Oh, ești unde ești, Gabi, mamă. Eu mă duc afară acolo. Și voi să ce? Urmează-mă, Gabi. Nu am nici nu văd. Urmați-mă pe Coroșule. Da. Nici n-am crafting table. Papa! Arș! Hei, Herobrine! Da, bă, nu începem bătaie. Gabi, junior, 1, 2, 3. Gabi A venit, vă. Defecțiuni de sistem. tehnice. Bine, vă. Gabi, Tehnice. Gabi, unde este? Hopa. Gata, prea înțeleptule Herobrine, gata. Bine. Gata. Păi, acesta e primul episod. Pedepsit, uite la mine cum stau pedepsit. Bine. Uitați-vă la mine cum stau Gabi, pedepsit. urmați-mă. Yeti, Spider-Man, urmați-mă. Yeti cel mai tare. Yeti zicără, dar nu poate. N-am mâncare. Mă duc să omor găinușa aia. Bine. Păi, ăsta e primul episod din Apocalipsa. Continuăm. Bine, o să mai ținem. Sper să vă placă. Că în următorul episod ne vom întâlni. Nu vă place, vă dau la fiecare o câte un punct de gură. Hai, taci. O postez imediat. Cine mai are mâncare? De capul meu. Ce ai, mă, junior? 1, 2, 3, 4. Mă lași numărul tău. Eu sunt junior de Herobrine, tată. Bine. Mai exact. Păi, ăsta e primul episod din Apocalipsa. Gabi, potolește-te și... Bă, dacă îl omor, gata, te omoră pe tine. Băi, stați amândoi pe shift. Gabi, stai, te rog frumos pe shift. Nu vrea. Stai cu capul în La pământ. revedere, acesta e primul